Trebuie să dai mai tare. Și pe urmă închis. Partea a doua. Am mai închis. Mihai, hai. Care și de. Bă, la tine este a treilea, nu-i partea a doua. A, sau ai Migeri în joc. Da, mai este. Ieri a fost. Eu te las o cameră secretă, dar cum să-i deschid, nu pot. Ea nu-ți deschide. Unde ești, măi? Unde ești, măi? Odată la mine s-o tunde. Așteaptă-mă. Tochi acolo, ha-ha. Mă răbi. Deci, nu. Ea mi-a văd și de gânduri. Ea mi-a șmecherii. Am pierdut. Ea mi-a văd și de gânduri că mă... Roblox. Ia, tu. Eu aici pot. Asta cred că cineva o fac. Eu când nu filmez, Mi-a eu tăzut. știi, dictorii eu pierd. Mi-a tăzut, Mihai. Da, nu vreau. Mi-a Dictorii pierd. Mi-a luat de mea șmecherii. Eu pus de asta că să luăm și stricăm asta. Ha, mai răbdăm. Fete, când eu nu filmez, apte 2 ori când ca să trec joc. Mi-a luat ce poliții mici și pizza. Eu o să mănânc în câteva secunde. Hai, poți. Măi, nu pot. M-a prins, măi, poliția. Mine nu. El e de urmă. Uai, bă, și-o. Ia uite. Uite-le. Rupti. O să ariși poliția. M-a prins. Cum m-a prins? Între trupi. Pe tot m-a prins. În trupi? Dar mie e mai easy. Dacă te Eu oprești... nici nu am apăsat pe buton, măi, Eu am apăsat și la mine mai easy. M-a prins, gata, am apăsat. Dar pe 2, măi. Dar și sunt 2 polițiști? 1. Dar de și unul ăla și unul la cine? Am uitat să apăs pe asta. Eu că am apăsat. Trebuie mă duc de polițistul ăsta, poliție. Ia mea cum îmblă. Nu să vrei, știi ce să faci? Haide-mă înapoi. Și te-ai apăsat butonul. Haide-mă înapoi și după ei să creadă că strângem și pe urmă iar aprindem, știi? Că și ei văd că am apăsat de vreo 10 ori. Și zic că ești mă mai coapă eu fără cameră, apoi știi de câte ori eu pierd... Așteaptă-mă! Nu-ți acolo! Am un rabbit. E pe ce eu lectură. Hai, nu zică. Unde ești? Aici. Ce-ți fac tu ne să vină înapoi, că nu știu ce-ți faci. Ei nu mai faci nimic. Uite, toaletă. Toaletă. Mihai, la ceaptă. La ceaptă. Ia. Asta, tu-ai vine? O, eu am intrat. Știi cum am făcut eu? Mă crezi? Ia, Mihai, haidem. Ia uite. Eu te-am intrat înapoi. E de să vă fac și eu pot să intru înapoi. Și eu pot. Haide. Hai mai departe. Băi, dar care toaletă? Eu cred că e asta. Unde ești, mai? Ce m-am duc? Mai unde ești, mai? Ia, am eu aici. Eu când am ajuns acolo, dar el dăm tot pornit. Mi-aș uite când ești jucat în poliție și te-ai făcut în poliție de pe beluș. Da. Viața Mihai, tu mai dă și pierd. Ia mi-a dat să vedem, poate ne putem face un Spider-Man polițist. Săptămâna pe acolo trebuie. Pe unde? Stai mea că vreau să mă fac un polițist. Sunt mic? Ia mea, m-am făcut, am un polițist. Ia mergi? Nu. M-am polițistul și la mine, mă poate ce faci asta. M-am polițistul și la mine. Așteaptă-mă că o dăm de urmă ta. Uai, m-am polițistul și la mine, poate. Am pierdut.
M-am pălițit ușa la mic, iar. Dar seama că nu mă încurca că Mihai mă așteaptă, dar mă ca să treci. Dar cum nu pot? Care? Așteaptă-mă tu unde te-am mai trecut. Hai, mă, tu. Unde tu, mă, că ești? Ce să fac? La asta tu nu poți. Eu la asta pot. Că de-am am trecut ea. Ia da, relax. De aici trebuie, tu nu te porni. A, gata, mai chiar de acolo. Yes. Hop. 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 Разгон. Hop. Ei, m-am deranjat așa, nu știu că. Разгон, разгон, разгон. Hop. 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 Eu las de ca Mihai la și apoi cel mai bine. Eu lasă din primul trick. Apoi Ba, vai. Nu treci? Batai prin ești. Da, și-ți făcut ușoare. Și nu ar făcut să ești mare șmecheră. Gata. E gata? Adio. Unde ești? Sunt față. Alo, guys, s-a venit și soarea mea. Care a pierdut. La, unde Mihai? A trecut? Da. Cum? Mihai, când ieși din margine la aproape sti și apoi atunci sari. E cum e? Vezi, asta e metoda. Vine. Vine înapoi. Eu în locul lui, știi, spuneam, o pizza rotundă. Opa. Vă, dar unde ești? Acum. Nu, acum. Mihai, să te-am alea cătuși. Unde acolo? Înapoi. Încolo. Am văzut. Repede. Dar noi, Mihai, ne-am dus înainte. Hop. Să nu coace mai rapid. Că dacă vine minge. Care ce am ajuns, bă? Am făcut alea cu șmecher și nu merg. Băi, unde ești? Că am ajuns aici. Eu sunt de un gură, am ajuns. Spre să am vrut să mă fac alea cu șmecher, să dau așa și pe urmă răbde și l-am dat. Tu mă aștepți? Poți să te duci că te ajung. Bă, dacă vine poliția, eu dă-ți văd unde e poliția și e tot aici, știi că mă tragi vreo ceva pe șuni mereu. Tragi pe șuni? Da. Dar tu știi că pizza apoi mai greu. Pizza e mai greu. M-a prins. Ia, uite, asta e pizza, eu asta o trec din prima, uite. Uite, mine m-a prins că n-am dat de să apăs. Eu dacă mă concentrez, eu trec fără, știi, fără să mă prindă. Eu dacă mă concentrez, apoi eu și apăs. Ia așteaptă-mă, Mihai, acolo. Ca să vii așa. Dar nu uite unde stau eu. Nu uite unde stau eu. Evelin, uite unde stau eu. Stai mea că mă e bine. Ia stai, oprește-le. Ia dă-te jos. Unde să mă dau jos? Vrei să sar? Da. Să vezi. Aha. Ia dă-te încolo. Dă-te încolo. Stai că așa e pizza. Să nu mă prindă. Mi-ai văzut? Da. E pierdut? Unde caut? Eu iar am ajuns. M-a prins. Și... Da. Pizza? M-a prins urechil. M-a prins urechilă de Tu pizza. și te duci înapoi. Unde înapoi?
M-a prins o rechilă. Mă râdem, știi cum face asta? Op. Hai că dăm aproape acolo. Da, Nicolie. Da. Mai am o leacă și acolo. Bravo. Bogată este. E jos? Da. Hai că le-am mandat de vreo 4 ori. Ba nu, de 2 ori. De 4. Asta e a 4 ori. Hai. Ce-ai făcut? Băi, dar nu știu. Aia că eu am ajuns. Ia câte minute mai are? 30. Tu? Eu mă timp tot 32. Nu, trebuie să ai 31. 31, când ți-am zis? 31. A, la mine gata? Unde ai ajuns? Eu da. O, trebuie să sar, da, mă. Ia mai poate facem un bebelul de aici. A, eu nu vreau bebelul. Nu, la noi nu știu că mă. M-a făcut? Ce? Un copil. Și tu? Da. Da, pe de-am adus. Eu, da, mă, și-a put. Și-a cicat. Vreți să faci Leala? Gata, na! Vreți să faci bebelul? Eu sunt bebelul și am eu sunt și. Nu. Adresi? Vine mă râd. Le adresi? În publicitate zice El. Da, nu, și nu pot. vrei tu? Ia, nu, Sandu, ia dă-mi pași ca să mă concentrez. Vrei să facem un bebelul? Să te concentrezi pe el. Da, și-ți fac dacă s-am luat atâta mă întreabă. Xavier nu mai deranjează să la vârstă. Păi, dar să vedem dacă te duci și jos tu în mașina aceea, dacă este aici. De mai ajuns? Nu știi asta, potriva la asta s-o aduci. Eu că nu-s la jumătate. Ia care aici am ușă, spune. Iară. Mă iei și mai Am ea, nu? Fate aici cu țărână. Tu ca Dorin. Am ea că nu pot sări. De ce? Nu știu, greu sar. Vrei să nu sari? Nu, greu sar. Dar de ce nu sari? De ce nu? Nu știu că vreau să sar, apă nu pot sări. Arată iacă. Tu nu știi cum. Ia, că vei să sărit. Eu de-am gata, mă scat în alt. Stai că am vrea și eu. Stai. Veli, Dorin, ce faci acolo? Nu știu. Dar nu știu dacă spun. N-ai orăși când dacă pierd la pe asta rămân tot aici. Na-a. Te duci de la început. Tu unde ești? Am pierdut, da. Chiar aș vine de aici. E aici, a? Unde m-am dus eu? Și eu dar m-am dus aici. Și nu puteai ieși. Ai, am ieșit, da. Care ce s-a vândit? 3, 2, 1, marș. Da, Nicolieto! Vreau mă fac de pozor. Eu doar. Nu, sar tu. Nu pot eu. Na, tu. Ce vine la cu tine? Dacă dacă mi hai să dau, mai bine. Merge ghinul mai bine. Opa, am pierdut. Eram aproape să ajung. Eu, ce tot eram. Uite. Vilin, tu că... Ori fă, ori nu. Fă ca lumea dacă faci. Короче, pe noi mai ne filmează, știi? Dacă se face mai pe top, și cu aia, băieță. M-a învățat o leacă să jucați în Roblox. Și pe urmă mă filmați. Короче, hai alta. Dacă am mușcă